fantomă. România stă pe un butoi de pulbere socială, pentru că cei de la PSD trebuie să facă aceste măriri, să dea toate aceste prestații sociale unui public care a votat la alegerile de anul trecut și nu au bani să facă lucrul ăsta. Și atunci dau măririle cu țâreita. Tudose știe că nu sunt bani și că orice mărire în 2018 îi distruge bugetul. Au tăiat toate investițiile anul acesta ca să facă prestațiile sociale, să facă măririle de pensii și de salarii cât de cât în mediul public. Povestea este următoarea și o spun cei din mediul privat. Peste 4 milioane de români, este o realitate cruntă în România, peste 4 milioane de români cu vârste între 15 și 65 de ani refuză să muncească. Pentru că N guverne, nu numai cel al PSD-ului, N guverne i-a învățat pe mulți dintre români, și o spun cu supărare și o spun cu regret, i-a învățat că prestația socială și ajutorul social este mult mai important și vine la timp decât munca efectivă zi de zi. Chiar pe un salariu care nu te mulțumește. Și asta este paradoxul în România. Există oarecum forță de muncă, chiar dacă toate companiile strigă că nu există forță de muncă, dar românii nu vor să muncească pe bani puțini și așteaptă prestații și ajutoare sociale care sunt mult mai mici decât salariul minim. Dar este un venit sigur, fără muncă. Deci, repet, decât să muncească pe bani mai puțin, românii preferă să stea acasă și să primească ajutorul la social pe care PSD-ul îl dă cu foarte, foarte mult aplomb. Haideți să vedem o analiză extrem de interesantă. Măsurile fiscale adoptate de guvernul Tudose sunt un pericol pentru stabilitatea macroeconomică și au efecte grave în piață. Prețuri mai mari la rafturi, la pompe, dezechilibre valutare și o creștere excesivă a șomajului sunt doar câteva dintre consecințe, atrage atenția Daniela Tudor, director resurse umane al celei mai mari companii din industria textilă. Previziunile sumbre nu se opresc aici. Creșterea salariului minim brut pe economie de la 1450 de lei la 1900 de lei ar avea efecte dramatice pentru companii. Va genera concedieri masive și muncă la negru. Unitatea noastră realizează o marjă de profit de aproximativ 4-5%, prin urmare, în condițiile unei noi creșteri salariale de la 1450 la 1900 de lei, vor crește și cheltuielile cu salariile, astfel încât unitatea nu va mai fi profitabilă. Vom munci doar pentru a susține salariile oamenilor. Unitățile mici de producție nu vor rezista acestui nou val de majorări. Prin urmare, dacă au rezistat cu mari eforturi ultimei majorări din februarie 2017, acum se vor închide. Directoarea companiei textile, care are numai puțin de 1000 de angajați, se confruntă de la an la an cu lipsa forței de muncă, iar printre principalii factori se numără migrarea forței de muncă calificate spre țările din vest, dar și faptul că românii preferă să stea acasă și să primească ajutoare sociale de la stat. Prin adoptarea acestei măsuri fiscale, patronii firmelor se simt izgoniți din propria țară și se văd nevoiți să-și mute afacerile în afara granițelor țării, deoarece activitatea nu le-ar mai aduce deloc profit. Sute de oameni vor rămâne fără loc de muncă, majoritatea trecuți de 50 de ani, dat fiind faptul că 80% din salariații noștri sunt angajați încă de la înființarea societății, oameni care își vor găsi cu greu un alt loc de muncă, deoarece asta au învățat să facă. Iar la această vârstă este foarte greu să te recalifici, ca să nu mai vorbim de reticența angajatorilor în a angaja salariați care se află în prag de pensionare, a mai spus Daniela Tudor. Foarte interesante informațiile, Dan Bucura. Cum vor rezolva cei de la PSD dilema asta? Pentru că trebuie să dea, pentru că au promis, iar dacă vor da, vor rămâne fără bani. Inclusiv bani, spun unii, pentru angajații de la stat. Acum, legat de ce discutai înaintea materialului, că m-ai provocat cu discuția referitoare la asistați, este un specific al românului, din păcate, hai să fim sinceri, pentru că ajutoarele, sau mă rog, al tipologie este balcanice, nu-mi dau seama. În Grecia ajutoarele, s-a întâmplat așa ceva. Dragul meu, ajutoarele la înainte noi, de criza, ajutoarele astea sociale la noi sunt încă ridicole comparativ cu țările din vest. Așa este. În Germania, de exemplu, o familie... Comparativ cu salariile. Sigur, sigur. Adică da. Nu poți să le dai 1000 de euro ajutor social. E adevărat, dar ca să dăm un exemplu să înțelegeți diferențele. O familie de refugiați în Germania, că tot e la modă subiectul încă, doi adulți și un copil, primește lunar în jur de 3000 de euro. 3000 de euro? 3000 de euro, da. O să două persoane plus un copil, o familie de refugiați. Atât primește lunar de la statul german. Am hârtiile aici. O familie cu 10 copii? Mai bine nu întreba. Deci eu am hârtiile aici, chiar m-a fascinat subiectul și de-aia am tot făcut un studiu comparat. Dom'le, de ce stau ăștia pe 200 de lei, 300 de lei?
și pe cât stau ceilalți, atât primezi refugiații. De-aia nebunia asta să te duci acolo, vă dați seama? Deci cu 3.000 de euro. Bun, probabil că e un statut mai special. Poate le dăm idei, idei unora. 3.200, 2.800, astea sunt plățile făcute lunar. Dar familie... asta trebuie popularizată, că sigur nu mai rămâne în România la banii ăștia. Dom'le, eu vă spun, dar să mergem cu statut de refugiat probabil acolo. Nu, dar nu e. La păi nu, dar nu stai că dăm idei și românilor, că poți pleca din România ca statut de refugiat. Nu știu, te aleargă statul paralel. Mie mi-a venit o idee acum, fiind un război în desfășurare în România cu statul paralel, statul ubicu, statul convergent, practic tu ești, faci parte dintr-un dintr-o zonă de conflict. Deci noi suntem într-o zonă de conflict. Deci putem să emigrăm în Germania pentru 3.000 de euro. Bun, poate într-o lună e 2.800, habar n-am, dar cam bun pe și 2.800. Bun, da, și 2.800. Ca să înțelegeți, am aici un grafic de plăți către o familie de refugiați din Germania. Am rămas șocat. Deci de asta nu înțeleg, domnule, de ce stau oamenii ăștia pe sumele astea. Sigur, acum revenim la PSD, chiar și aceste sume ridicol de mici comparativ cu cele plătite în țările civilizate vor trebui decontate de la anul tot de cei care conduc România astăzi. Când nu o să mai dai deloc, atunci cu siguranță se va pune de o revoluție, nu-mi dau seama. Dar de aia trebuie cumva, sub o formă sau alta, să hrănești. Asta a fost teoria lui Dragnea cu privire la cum a gestionat electoral județul. Asta nu trebuie să o mai explicăm, da? Cel mai sărac județ din România, unde el câștiga fanfar de atâția ani de zile. Și la Consiliul Județean și peste tot. I-a ținut pe oamenii aia într-o sărăcie lucie și orice pomană electorală. Sigur, acum nu mai dai pomeni electorale, le dai quiz electoral, că altfel dacă dai două brichete, nu mai ține, s-au dus vremurile alea, te saltă înainte să apuci să spui că ești candidat. Dar sunt metode colaterale astea, de a face cu un an înainte tot felul de majorări, de măriri, de găselnițe din astea. E, pe sistemul ăsta probabil că se va merge, însă eu nu văd ideea asta că avem un an jumate până la primele alegeri și da, e adevărat, sunt importante pentru PSD. Un an jumate e o perioadă extrem de lungă pentru a susține economia asta în condițiile în care o face astăzi PSD-ul, așa după ureche în legi. Ar fi o singură șansă, dar e o șansă care până noi ne ocolește de fiecare dată. Șansa asta se numește fonduri europene. Asta, banii europeni, nu că ne ocolește. Eu n-am reușit niciodată să înțeleg de ce România nu poate accesa fonduri europene. Pentru că e foarte greu să le furi. Poate vine Corina. După dosarul... Asta e explicația pe cuvânt, parcă sunteți de la prietenii de nea. Da. Prietenii de nea, amicii lui Dumbravo. Toți oamenii de afaceri fură, toți politicieni. Deci povestea este așa. După, e prea simplu. După e dosarul. Ca și contul ăla de Facebook. Sunt două chestiuni din punctul meu de vedere. Dosarele și birocrația groaznică din România pentru a accesa și controlele ulterioare ale Olafului, în care tu doar să avea încredere, care sunt foarte draconice. Am înțeles. Dacă te prinde cu un leu necheltuit, corect, nu furat, înapoi. Îi dai pe toți înapoi. Și ți se dă peste cap toată afacerea. Am înțeles. Dar întrebarea asta cu cheltuitul corect ține de contabilitate. Dar partea de birocrație ține de noi. Că nu ne-a impus nimeni să creăm niște ghiduri și niște formulare mult mai complicate decât sunt în Polonia. Dar inclusiv verificările noi le facem atât de pătimași încât ne tăiem sigur craca de sub picioare. Verificările le fac și ea de la Olaf. Bun, avem unitatea de audit. În România se fură, în Polonia nu se fură. Am ajuns pe cuvântul meu. Trăim într-o bulă a corupției cu o voluptate pe care eu nu înțeleg. Deci la noi brandul de țară este corupția. Așa este. Da? Unde ne ducem, ne prezentăm ca fiind cea mai coruptă țară din Europa și ne place lucrul ăsta, da? Străinii, dacă ne întâlnesc pe afară, ne întreabă, ești din România, săracu, coruptă-i țara aia. Și așa mai departe. Noi ne facem rău singuri, încă o dată, cu un entuziasm care ar fi mai bun să fie canalizat în altă parte. Ce rost are să prezentăm? Nu să spuneți că în Ungaria nu se fură, în Bulgaria nu se fură, în Polonia, în Austria nu se fură, în Polonia nu se fură, numai în România se fură. Numai în România am stabilit că 90% din clasa politică și că oamenii de afaceri sunt corupți. De ce? Dar unii care fură, sunt niște minți bolnave, poate că în alte țări nu se fac legi pentru a scăpa cei care fură. Aici e discuția cu România. Se fură și în Ungaria, dar nu cred că a făcut Victor Orban. Nu, sigur, eu cred că Victor Orban a făcut niște legi de i-a rupt în două. Și ungurii nu fură de frică, uite, ai găsit. Bun, și cum rezolvăm dilema asta? Dacă suntem hoții Europei și ticăloși Europei, ce facem? Păi nu mai avem ce să rezolvăm. Ieșim pe stradă și dăm guvernele afară unul după altul, nu? Deci,
Ideea este următoarea. Dacă noi ne creăm acest brand, cum te aștepți ca altcineva să stea de vorbă cu tine, ca și când ești un om normal? Cum te aștepți ca cineva să zică, da, aș vrea să fac afaceri în România, da, România este o țară normală, când tu te duci și te prezinți peste tot ca fiind țara cea mai coruptă din Europa? Cum rezolvăm dilema asta? Ce trebuie să facem? Dăm legi ale justiției, desființăm DNA-ul, desființăm clasa politică. E clar că societatea românească acum este într-un punct de inflexiune. Noi stăm pe un butoi de pulbere. Iar radicalismul, a scris un text extrem de interesant pe eveniment.